Mă numesc Megyeri Péter, sunt instructor de schi și snowboard, lider de ture schi, am 3 dani în 2 stiluri de karate. În prezent sunt instructor de schi în Ungaria, sunt alergător de distanțe ultramaraton și maraton. Anul acesta am suferit un accident în timp ce mă pregăteam pentru maratonul ce ar fi fost exact în data zilei mele de naștere. Aș fi dorit să alerg 50 de kilometri la împlinirea vârstei de 50 de ani în 5 minute pe kilometru. În săptămâna anterioară, în ziua de vineri, în pădure, am călcat pe o rădăcină și mi-am rupt glezna. Imediat am fost transportat la spital și mi s-a acordat primul ajutor. Mi-au spus că am nevoie de imobilizare totală în gips timp de 3 săptămâni. Eu am refuzat și am început imediat iluminarea cu laser a gleznei. În săptămâna respectivă încă nu, dar luni deja eram capabil să stau pe picior. M-am mișcat cu precauție, eram foarte atent și grijuliu. Miercuri m-am forțat puțin și am alergat câțiva kilometri. Mă luptam cu lacrimile care îmi curgeau, nu de durere, ci de bucurie, că am realizat câțiva kilometri. După câteva zile de repaus, duminică, în aceeași săptămână am alergat distanța de 50 de kilometri, nu cu 5, cu 5:04. Totuși, cred că a fost o reușită enormă cu această gleznă. Ceea ce ar fi trebuit să fie exact 3 săptămâni s-a redus la o săptămână. Practic, am economisit 2 săptămâni. De atunci sunt bine. Am continuat antrenamentele, am alergat cu regularitate în continuare. Sunt mulțumit pe deplin de vindecarea mea și de atunci nu am acuze deloc.